Există un loc pe pământ unde, dacă pui piciorul, ești ucis instantaneu, iar autoritățile nu vor face nimic ca să te salveze. Nu este o zonă militară secretă, ci o insulă izolată din Oceanul Indian, Sentinelul de Nord. Aici trăiește un trib care a refuzat orice contact cu lumea modernă în ultimii 60.000 de ani. Oamenii de aici trăiesc exact ca în epoca de piatră. Nu cunosc agricultura, nu știu să facă focul și folosesc arcuri cu săgeți pentru a vâna. Dar lucrul cel mai înfricoșător este agresivitatea lor extremă față de străini. În 2018, un tânăr misionar american a ignorat toate avertismentele și a plătit niște pescari să-l ducă ilegal pe insulă. Voia să-i creștineze. În momentul în care a pășit pe plajă, tribul l-a atacat instantaneu cu o ploaie de săgeți. Trupul lui nu a fost recuperat nici până astăzi. Guvernul a interzis complet accesul pe o rază de 5 km în jurul insulei. Nu doar pentru a proteja vizitatorii, ci și pentru a salva tribul. Ei nu au imunitate la bolile noastre banale, iar o simplă răceală i-ar putea extermina. Tu ai avea curajul să te apropii de această insulă? Lasă un comentariu și dă un follow pentru mai multe mistere.